that loses. The Lord looks after them, but you are the one that will suffer forever. And what arrogance, what absolute arrogance, and it has been an argument for so long in this human place that we live, that the stronger should dominate the weaker, should determine who lives or dies. The arrogance of that, don't you realize that you cannot make your own heart beat? Don't you realize that all the power that you think you possess, you really possess none of it? It is the mercy of God that sustains you, even when you hate Him. So they looked at my dear Penny and they said, Gianna will never be anything, which is always encouraging. And she decided to ignore them, and she worked with me 3 times a day, and I began to hold up my head, and they said, well, Gianna will never this and never that. Long story shorter, I was walking by the age of 3.5 with a walker and leg braces, and I stand up here today with a mild little limp, and without a walker and leg braces. I fall gracefully sometimes and very ungracefully at other times, depending on the situation, but I consider it all for the glory of God. You see, ladies and gentlemen, I am weaker than most of you, but this is my sermon. And what a small price to pay to be able to blaze through the world as I do and offer hope. And I think in our misunderstanding of the way things work, we misunderstand how beautiful suffering can be. I don't willingly sign up for it, but when it comes, we forget. We forget that God is in control, and God has a way of making the most miserable thing beautiful. I have met my biological mother. I have forgiven my biological mother. I am a Christian. She's a very broken woman. She came to an event I was having 2 years ago, showed up unannounced, and said, hello, I'm your mother. And it was a very difficult day. And yet, while I was enduring all of this, you'll probably think I'm silly, but I was sitting there and I was thinking, I don't belong to you. I belong to Christ. I'm His girl, and I'm a princess. So no matter what you say, in all your anger and brokenness and rage, it's not mine to keep. It's not mine to carry, and I won't. I was saying all this inside. So ladies and gentlemen, you have an opportunity. But for just a brief moment, I would like to speak directly to the men in this room and do something that is never done. Men, you are made for greatness. You are made to stand up and be men. You are made to defend women and children, not stand by and turn your head when you know murder is occurring and do nothing about it. You are not made to use women and leave us alone. You are made to be kind and great and gracious and strong and stand for something. Because men, listen to me, I am too tired to do your job. Women, you are not made for abuse. You are not made to sit and not know your worth and your value. You are made to be fought for forever. So now is your moment.
What sort of people are you going to be? I trust incredible. I trust, men, you will rise to the occasion. To the politicians listening, particularly to the men, I would say this: you are made for greatness, set your politics aside. You are made to defend what is right and good. This fiery young girl will stand here and say, now's your moment. What sort of man do you want to be? A man obsessed with your own glory, or a man obsessed with the glory of God? It's time to take a stand, Victoria. This is your hour. God will assist you. God will be with you. You have the opportunity to glorify and honor God in 2008. I'll just end with this. Some of you might be slightly annoyed that all I keep doing is talking about God and Jesus. But how on earth can I walk about limping through this world and not give all my heart and mind and soul and strength to the Christ who gave me life? So if you think I'm a fool, it's just another jewel in my crown. My whole intent in living here is to make God smile. I hope some of this made sense. It just came from my heart. God bless and keep you. Aproape că rămân fără cuvinte în fața unui astfel de discurs înflăcărat, care nu este vorbit din cărți, ci dintr-o experiență personală, printr-o mărturie absolut extraordinară. Aștept reacțiile noastre, dragi telespectatori. Puteți să fiți și împotrivă, aveți libertatea să puneți întrebări acestor doi tineri studenți care își dedică viața apărării drepturilor copilului născut și nenăscut. Ne întoarcem la subiectul nostru. Ce își propun asociațiile voastre cu acest marș de sâmbătă 23 martie? Asociația Studenți pentru Viață își propune promovarea responsabilității de care vorbea și Giana, practic, atunci când spunea că bărbații sunt făcuți pentru măreție și au un scop nobil acela de a apăra mamele și femeile. Scopul nostru este de a promova grija față de mamă și de copil și această responsabilitate și o atitudine, deci, practic să nu mai stăm pe margine și să ne uităm cum se întâmplă lucrurile, eventual să ne și doară, ci să facem un pas, iar participarea la marș este deja un pas spre a sprijini o mamă și un copil. Și asociația Provita pentru născuți și nenăscuți? Provita se adresează în două direcții. În primul rând statului, ca organ legislativ, căruia îi solicită să promoveze o legislație care protejează viața. Noi am realizat niște petiții pe care intenționăm să le trimitem la toate organele de conducere ale statului, guvern, parlament, chiar și domnului președinte. Dorim să solicităm în același timp ca statul să se implice în promovarea unei soluții alternative, și anume adopția, să înlesnească adoptarea unui copil ajuns în situația
de a fi avortat dacă nu se găsește o soluție. La ora actuală, procedura de adopție este extrem de complicată. Este foarte complicată, tocmai de aceea acesta este și mesajul marșului nostru. Are și ea avantajele ei totuși, pentru că în primii ani de după Revoluție a fost foarte simplă și s-a ajuns la niște abuzuri teribile în România, cu trafic de carne vie, cu trafic de organe și așa mai departe în străinătate. Deci există o logică pentru birocrația, însă poate că poate fi îmbunătățită această legislație. Poate fi îndreptată, bineînțeles, situația. Vă citesc niște reacții de la telespectatori. Cred că Marșul pentru Viață este un eveniment important, dar aș vrea să vă întreb că în restul anului, ce alte programe au scopul de a informa tinerii? Nu este vorba aici doar despre a încuraja să ia pilule sau să folosească prezervativ, ci cât de mult se vorbește despre faptul că sexul nu este o joacă, ci este partea unei ecuații gândite de Dumnezeu, care, scos din cadrul cuplului, al familiei, devine un blestem. În momentul în care Dumnezeu e scos din ecuație și tot ce a gândit El e pervertit, poți să te lupți cât vrei, nu vei opri nenorocirile. Sunt foarte multe nenorociri. Sunt milioane de copii omorâți, femei mutilate sufletește pe viață, sunt resentimente de care multe cupluri nu mai scapă, tineri care rămân sterpe, sunt remușcări nerostite, depresii și aș putea continua. Eu cred că mult mai bine ar face toate bisericile dacă ar încerca să-L facă cunoscut pe Dumnezeu tinerilor și nu numai. Dar nu ca pe o informație, ci așa cum este El, un tată ceresc iubitor și drept, și atunci problema asta s-ar rezolva. Revin să subliniez, marșul e binevenit și necesar, dar ce putem face în afară de asta? Ne scrie. Desigur, de aici pleacă practic obiectivele ambelor asociații, pentru că trebuie să vedem această problemă în întregul ei ansamblu. Adică fetele ajung să facă avort, dar ajung datorită unor lucruri care țin și de educația lor și de responsabilitatea părinților și de pregătirea din familie și de cât se înțelege această problemă corelată cu viața sufletească a fiecărui om. Pentru că ați amintit de viața sufletească. Sunteți tineri care aveți o preocupare deosebită pentru spiritualitate. Care sunt motivele pentru care ați ales linia aceasta? Nu mai e la modă, nu mai e la modă să fii un tânăr care vorbește despre Dumnezeu, despre chestiuni care țin de Isus, de viață, de responsabilitate. Trebuie să fii cool. Să fii cât mai nebun, cu atât ești mai tare în cercul tău de prieteni. De ce voi ați ales să fiți altfel? Pentru că Dumnezeu are un rol foarte important în viața omului și atunci când Dumnezeu lipsește, totul este posibil. Chiar și crimele, chiar și avorturile în felul acesta, orice libertatea aceasta prost înțeleasă devine un libertinaj, devine o modalitate prin care se luptă împotriva vieții. Copilul nu mai este văzut ca dar al lui Dumnezeu, ca dar al vieții și atunci de aceea și insistăm pe această problemă. E o problemă spirituală. Cei care promovează avortul sunt în general și cei care nu cred în existența lui Dumnezeu, cred doar în această existență limitată, temporal și spațial, în viața de aici și atunci bineînțeles că totul se permite. Este de bun simț solicitarea noastră, argumente avem suficiente pentru a afirma că în pântecele mamei este un copil. Sunt atâtea filmulețe care dau mărturie despre acest lucru. Copilul este într-adevăr un lucru minunat în viața unui om. Este lucrarea lui Dumnezeu, manifestarea voinței lui Dumnezeu în viața respectivilor tineri, respectivei familii. De aceea și îndemnul nostru este asumarea acestui dar. Primirea acestui dar, deschiderea către acest dar este foarte importantă, ori respingerea și închiderea față de acest dar e o mare tragedie și o dramă pentru familie, care duce inclusiv la o suferință spirituală, sufletească foarte mare. Atât în viața mamei, care se manifestă prin mustrări de conștiință identificate în plan psihologic cu depresii, probleme de ordin psihologic foarte mari, pentru că Dumnezeu își arată și partea aceasta mustrătoare. Când un om respinge acest mare dar, e cel mai mare dar pe care Dumnezeu poate să-l ofere omului, viața. Da, să zicem că Cosmin Constantin studiază teologia, normal că are aplecări spre spiritualitate,
vrea să devină poate preot sau poate voluntar al Asociației Provita, Dumnezeu să te ajute să devii ceea ce îți dorești să devii, să slujești pe oameni. Cred că asta este una dintre misiunile pe care vrei să Acesta este scopul meu. În primul rând să-L fac prezent în viața oamenilor și cunoscut pe Dumnezeu, pentru că dacă omul îl cunoaște pe Dumnezeu, înțelege toate aceste lucruri și nu mai ajunge să săvârșească o așa de mare faptă împotriva vieții. Dar, Alexandra,